Nu face greșeala să te comporți ok cu o fată care nu e ok. Da, pentru că se va frânge inima. Băga mea și pula morții voștri. Îi zic lui maică-ta că te droghezi. Și a zis, da? Dacă îi spui lui maică-mea că mă droghez, îi spun lui maică-mea că însuși pula. Wow, Ian, o brichetă și un dezinfectant, e tot ce mi-am dorit de ziua mea, mersi mult. Mi-e cald, mi-e rău, vomit măcac. Haide! Stai că mă simt eu pregătită, păpit. Sună soneria, vine echipajul, gata făcut, plec în Grecia la noapte și la vamă. Ce-ai zis, Dada? Uite, bebe, băiețelul ăla se uită direct la pizda ta, uite-te. Da, da. Îți jur pe mama, uite-l. Pentru treaba asta ai primit blocaj, băga mea și pula să bagă, ai primit blocaj. Bă, Stica, înțelege că nu poți să-ți dau biturile pe gratis. Și nu e normal așa ceva. Nu, deci nu mi se pare normal, da? Să-mi sugi pula. La microfon, dă-mi bun, e, of the dome, îți dau ok, nu e sol, ei, păi știi că stai la sol, ei, Stai la subsol. faza e că pe pizdata o iau de șol, ei, mă ia în gură ca pe microfon, Să mișcă pulă, să mișcă beton. Știi ceva? Mă doare în pulă de tine, Amil, că m-ai păcălit de atâtea ori că mergem la distracție și tu ești un căcheci. Că n-ai vrut să sari cu mine, n-ai vrut să sari cu mine.